pic, domnul doctor. Doamne, ferește! Aia mea! Aia mea! Hei, am găsit de ce se zgâria. Mi-e rău! Ăsta pe trahere. N-a intrat. A rămas blocat în apendic. Și am scos. Da, să moară mama! Nu că astea din cur. Am ajuns la partea slăută. Ia mâna! Că v-am mințit, domnule. N-a fost gravidă. Mă așa că m-ai mințit. Bine, mai are ceva aici. Ia. Poftiți! Era dă-se. Hai că am putut sânge. Cum adică Se mai au fără dată tensiune acum?